Unit. De când am plecat acasă nu mai la ea mă gândesc. Nu vede la ce ora am ajuns și la birou. Bine că mai scos la șeful. Cum s-a întâmplat? Ce? Cum se întâmplă? Acasă să mă trezesc și o să vin la muncă. M-am trezit cu ea în pat. Cu toate că Mihai este entuziasmat de cele întâmplate, cunoscând-o destul de bine pe Eva, Cristi încearcă să-l aducă cu picioarele pe pământ. Ceva e putred la mijloc, că mai de mult ție ți-a plăcut de era, e disperat după ea și nu te-a băgat în seamă. Și acum a vrut... Cine știe ce a făcut femeia acolo de își caută anturaje aici în țară? Până la urmă mi-a zis că ar fi vrut și de atunci să întâmple ceva între noi. Adică a fost ceva între noi, a recunoscut asta și m-a nebunit. Când seama. A recunoscut? Acum? Păi acum a recunoscut, da. Păi și cu Lorena ce faci până la urmă? N-am ce să fac, mergem cu nunta înainte și... Să sperăm că o să fie bine. Pe nu trebuie să afle nimeni chestia asta. Și continui cu... Aș continua. Nu știu dacă continui, dar părerea mea că aș continua. Bă, tu ești nebun la cap. Din câte femei sunt în... Din câte femei am avut. Pe asta ți-ai găsit. Nu? Tu ai putea să-i reziști? Eu nu mă însor cu surioarea. Bine, nu te însor, dar ai putea să-i reziști unei femei ca ea? Eu cred că nici Lorena n-aș putea să-i rezist. Ce mă, ești nebun la cap? Hai să facem schimb de locuri. Ia-o tu pe Lorena și o iau eu pe Eva. Ce zici? Ah, chiar așa. Chiar așa, n-ai, e complicat. Ok, lăsând gluma la o parte, vezi că trebuie să ai mare grijă cu ea. Că femeia e umblată pe la Milano, e versată. Ceva îi coace mintea. Crezi că nu știu, dacă o vezi cum vorbește și ce texte are de fițoasă, mă înțelegi? O să vezi ce texte are, o să încerc să fiu atent și... Să fii atent, ce înseamnă să fii atent? Am ce să fac. Să fii atent să nu mai calci strâmb încă o dată? Să fiu atent să nu sar pe ea, că de față cu Lorena. E clar, femeia l-a nebunit de tot pe Mihai, iar în acest moment instinctele sexuale primează în fața dragostei. Mă, tu o iubești pe Lorena? Bă, da, iubit, o iubesc, dar ce treabă are iubirea acum cu altceva, mă înțelegi? Ce treabă are iubirea? N-are? Pe Lorena o iubesc, pe cealaltă, mă înțelegi? Asta e treaba, mă. Cum crezi? Ai grijă, oricum. Mare grijă. Mihai, ia vino puțin. Gata, șef. Ține bune. Ce mă? Ce să fac? Uite, am avut o problemă. Mi-ai pregătit și mie rapoartele alea? Așa cum o fac întotdeauna, Mihai și Lorena se întorc seara de la serviciu împreună. În tot acest timp, Eva a stat acasă punându-și ordine în gândurile malefice. Vrea neapărat să-i strice planurile de nuntă surorii sale. Le nevește. Deja. Îmi făceam și eu puțin unghiuțele, cafetele prin casă. Ui, este foarte rău să trec și în partea asta. Da. Ziceam. Voi cum sunteți? Oh, la frânzi, după muncă, cum să fim? M-am așteptat întreaga zi. Cine nu muncește, nu are de unde să știe. Ți-ai găsit ceva, Chiriaș? Apropo, păi Mihai mi-a promis că o să rezolve problema asta. Să vedem. Mihai! Da, acum vin. Ai rezolvat ceva cu chiria, cu apartamentul? Eu am încercat, am vorbit cu câteva persoane, merge mai prost acum, zilele viitoare sigur o să reușim să facem ceva. Ei, Mihai, tu, pe lângă că ești un băiat frumos, ești și inteligent, așa că sunt sigură că o să-mi găsești... Wow, ce compliment, ai mă ușor cu complimentele astea! Sunt sigură că o să-mi găsesc ceva foarte bun, deci nu fac probleme pentru chestia asta, da? Sora mea glumează ca întotdeauna. Știu că e frumos și e foarte inteligent. Oh, da, mi-am ales un tată bun pentru viitorii mei copii. Aveți planuri? Ceva, da, ceva? Da, de fotbal, ce să mai... da? Înseamnă că e și virilă. E bun, e bun, zic eu. Aceste complimente și afirmații deplasate fac parte din planul ei. Eva este o persoană periculoasă, iar Mihai doar un pion pe tabla ei de joc. Voi ați mâncat ceva, apropo? Mai de dimineață așa un pic și... Înseamnă că e foame. E cam fumiță. Mie mi-e cam foame, sincer spun, v-am așteptat întreaga zi. Așa că eu zic să comandăm ceva la restaurant, nu? Da, luăm, facem o comandă. Facem o comandă. Comandăm ceva italienesc. Ce ziceți? Dacă tot. Lorena, dă și mie, te rog, telefonul. Se spune că nu trebuie să stai niciodată cu spatele în fața unui dușman. Asta, bineînțeles, în cazul în care ești conștient de existența lor. Uite, iubită. Mulțumesc.
Sper să... Deci nu vreau să aleg. Alegi tu pentru aleg eu, da. E o problemă. Nu am numărul în telefonul acesta de Italia. Nu ești drăguță și mi-a dus și mie celălalt telefon al meu? Uite, e acolo. Acolo undeva. Te rog foarte mult. Ok, o să fac și un pic de mișcare. Sunt așa... Lenish eyes. Mulțumesc foarte mult. Voi sunteți cam îndrăgostiți, așa sau mi se pare mie? Da. Se spune că, virgulă, cu timpul, dragostea cam dispare așa. Dar încrederea și respectul rămân. Da. Mă bucur să aud asta, mă bucur pentru voi și vă doresc tot binele din lume. Și noi ții, nu? Da. Să-l cunoaștem și noi pe băiatul ăla care să te liniștească puțin. A? Da. Asta îți dorești tu? Păi... Mihai! Păi ne dorim asta, chiar din tot suntem. Da. Mă bucur. Da. Ești minunat, Mihai. Mersi. Păi ți-am zis, știam eu ce mi-aleg. Hai să mâncăm și noi ceva până una alta. Surioara mea dragă, nu vreau să par nesimțită. Știi, atât de bine stau aici, nu vrei să-mi aduci tu un par cu apă? Oleu, dacă n-ai fi musafir. Aoleu, uite, am primit și o grămadă de mesaje, n-am răspuns la nimeni. Aoleu, da, mă pui la sport. Cei doi șarlatani au prins gustul adrenalinei și se pare că asta incită și mai mult. Mihai joacă un joc periculos, care ar putea să-i aducă numai necazuri. Auzi, că e adevărat aia cu copii? Ești nebun, ești copii cu asta. Ce-i adevărat? Mulțumesc, iubita. Mulțumesc, să rămână mâine. Era atât de sec. Durează mult comanda? Să știi că nu o să dureze mult. Da. Sunt foarte operativi. În dimineața următoare, sărmana Lorena pleacă din nou la serviciu fără să-i treacă prin cap că după plecarea ei, propria casă poate deveni cuibușorul de nebunii al viitorului său soț și al surorii sale. Aoleu, m-ai nebunit cu serviciul ăsta. În fiecare zi pleci la serviciu. Iubita, altfel nu pot să câștig banii. Crezi că așa o să realizez în viață? În fiecare dimineață la ora 8 să pleci la serviciu. Asta e. Așa se fac banii. Altfel nu pot să fac, iubita mea. Eee. Ce să fac? Învață și tu să muncești cu cap și o să vezi. Ia și tu o zi liberă. O să-mi iau, uite, vine weekend-ul. Vine weekend-ul și promit. Am venit și eu special pentru tine. Vine, iubita, mă duce. S-a auzit bună. Hai, o să-mi fie dor de tine. Îmi pare rău că din nou rămân singur. Mă gândeam că doar azi rămâi cu mine. Am venit și eu. Lasă că-ți fac cunoștință cu niște prieteni de-ai mei și după o să ai cu cine și... Am o grămadă de prieteni, acum vreau să-mi dedic timpul pentru voi. Ție și iubitului tău. Aveți un moment special în viață. Vreau să fiu alături de voi. O să-mi fac weekend-ul. Da. După cum declară, Eva nu are nevoie de prieteni. Vrea să-și dedice timpul surorii sale și mai ales iubitului acesteia. Iar pentru iubitul acesteia, nu mai este nicio surpriză să o găsească pe Eva la el în pat. Neața, Eva, ce faci? Neața, Mihai, bine. Tu ce faci? Ce să fac? Nu pregăte să plec la muncă. Lorena a plecat? Acum urmează să mă întreb ce cauți aici. Ce cauți aici? M-a luat emoție. A plecat și proastea asta, da, m-a plecat. Vreau să te întreb și eu ceva. Ce-ai văzut la proasta asta? Eu cam țărancă așa pentru tine, nu ți se pare? Te-ai gândit vreodată la asta? E sortă, cum să vorbești așa de ea? Sorta și... E sora mea. Soția mea, viitoarea mea soție. Mai degrabă suntem două prietene cu aceiași părinți. Eu cred că te complexează rău de tot. Mereu ai avut o problemă cu ea. N-am niciun complex vis-a-vis de nimeni. N-am nicio frustrare. Și atunci? Crezi că așa vede ce? Păi și atunci de ce să nu sunt realizată, asta? Sunt un model de succes, lucrez afară. Știi, viața e scurtă. Și merită să trăim, nu? Momentele importante. Da.